ظالمة شرفها. Bună dragilor! Bine ați venit sau ați revenit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem într-o zi nefastă de luni, 3 februarie, da, se pare că am ajuns și în luna februarie. Nu știu, totul e pe repede înainte, dar, să nu deviez de la subiect. Dacă vi se pare că sunt un pic ciudățică la față, ei bine sunt, deoarece în weekend, de fapt începând cu ziua de vineri, parcă, vineri, sâmbătă, duminică, m-am luptat așa cu niște migrene minunate, pentru că, de ce nu? Dar, pentru că este luni și pentru că încerc să-mi revin la forma mea inițială, My Scent of the Day este mai degrabă un combo și știți că eu nu prea, și da, o să-mi iau pietre în cap acum, dar eu nu prea sunt acea fană a lui Eclair de la Lattafa. Îl port mai mult în layering, în combinații, și pentru astăzi am ales să-l combin cu Kissa Delicious de la Paris Corner. Ei bine, dacă aveți vreun decanțel din fiecare sau dacă le aveți full size, faceți layering cu ele. Faceți layering cu ele pentru că pur și simplu este paradis. Este acel combo care, cum să spun eu, îți dă cea mai cozy senzație posibilă. Este gurmand, bineînțeles. Este ca și cum ești înfofolită într-o păturică de cașmir și savurezi un pahar imens cu lapte cald, cu ceva bezele ciocolatoase, aș putea spune eu, ceva vanilie, ceva boabe tonka, nu știu. Pentru mine, aceste două parfumuri, și când spun layering, în cazul acesta, nu aplic Eclair și vin fix în același loc cu Kissa Delicious. Nu. În ultimul timp am observat că mult mai bine se simte în aer atunci când pulverizez un parfum pe o parte a corpului, iar cel de-al doilea parfum pe alte părți ale corpului. Da? Pur și simplu așa am aplicat eu acest duo astăzi. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip. Și dumneavoastră ați văzut deja din titlu, astăzi avem unboxing Lattafa. Mulți dintre dumneavoastră aveți aceste parfumuri. Ei bine, și la mine sunt, fără exagerare, de 2 săptămâni sau de o săptămână jumătate, undeva pe acolo, oricum. Și da, chiar dacă le-am de atât timp, ele sunt încă sigilate. Pentru că am zis, hai să ne distrăm, hai să vedem, hai să facem primele impresii aici cu voi pe cameră. Și voi începe cu Maillard Cherry Intense, care vine în această prezentare a la Jean Paul Gaultier. Deci n-am înțeles de ce Lattafa are slăbiciune pentru conservele lui Nena Jean, dar așa vine parfumul. Din această gamă eu mai am Natural Intense și primul Maillard, spre marea mea rușine, nu-l dețin momentan, însă l-am văzut chiar de curând foarte lăudat pe grupul meu de Facebook Freak Family. Veți avea link în bara de descrieri pentru grupul meu de Facebook, pentru contul meu de Insta și nu în ultimul rând pentru contul meu de TikTok. Am văzut primul Maillard extrem de lăudat și cât de curând o să pun și eu mânuța pe el. Bun, revenim la Maillard Cherry Intense. Aceasta este conserva
Și aici și, da, și am luat și un fir de păr, dar nu mai contează, este parfumul. Aceeași prezentare, adică, da, aceeași prezentare și aceeași sticluță precum Maillard Natural Intense pe care l-am eu, dar precum și primul Maillard al gamei. Îmi place nuanța aceasta de roșu. Chiar îmi place. Camera nu prea-i face dreptate, însă este roșul acela rubiniu care îmi place mie foarte mult. Da, n-am ce să zic, îmi place sticluța, îmi place combinația cromatică. Dumneavoastră veți avea notele ca de obicei inserate pe ecran, iar eu îl voi pulveriza și vă voi povesti ce film îmi dă așa pentru o primă impresie. Da, îmi place și atomizorul. Nu am ce să-i reproșez. Și se simte deja ceva fresh, o deschidere fin de tot fresh. Cacao, dulceață cu cireșe, dulceață de cireșe cu un fin de tot subton medicinal. Și dacă spun dulceață de cireșe cu un fin de tot subton medicinal, în opinia mea, strict în opinia mea, dacă l-aveți, spuneți-mi și mie cum vi s-a părut la prima pulverizare, însă acum la prima pulverizare pentru mine, pentru percepția mea, eu una sunt de părere că are nevoie de puțin timp să stea, deoarece, exact cum v-am spus, acordul acela de cireșe nu este unul tocmai fericit. Are un fin de tot iz medicinal. Nu știu. Gândiți-vă la ceva vitamine pentru copii cu aromă de cireșe. Da? Are ceva fin de tot medicinal. Căpșuni, fructe roșii, dar căpșuni și fructe roșii trase într-o ciocolată neagră. Nu aș putea spune că este izul acela de ciocolată cu lapte. Mi se pare genul de gurmand perfect unisex. Adică dacă ești domn și nu ai nimic împotriva parfumurilor gurmande, implicit nu ai nimic împotriva parfumurilor cu fructe roșii la modul general. Și iar am pus ruj pe mână, dar nu mai contează. Deoarece, exact cum v-am spus, în afară de izul acela de cireșe, care nu pot spune că e genul de acord de cireșe pe care eu îl mai am în alte parfumuri. Deoarece aici, exact cum v-am spus din start, deci nu ai cum, nu, pur și simplu ai dulceața aceea de cireșe în fața ochilor. Nu este nici cireașa buzii, nu este nici cireașa afumată, da? Nu are legătură cu zona parfumurilor cu cireșe de la Tom Ford, nu are legătură. Știu că, nu mai știu de fapt cine a spus, dar știu că este un dupe sau un parfum inspirat din acest flanker al lui Black Opium și da, nu-l țin minte pentru că din nou o să-mi iau pietre în cap și roșii, însă cu scuzele de rigoare îmi cer mii de scuze dacă Black Opium este poate parfumul dumneavoastră semnătură sau acest flanker, da? Din care se inspiră acest parfum al casei Lattafa, însă mie eu personal, pentru mine, pentru gusturile mele, Black Opium face parte din categoria nu. Deci nu știu, nu mă atrage pe mine Black Opium, nu e pentru mine, nu face chimie bună cu mine și așa mai departe. Din nou, dacă este parfumul dumneavoastră semnătură, nu luați în seamă vorbele mele, suntem diferiți, slavă Domnului, și avem 5 degete la o mână și nu sunt toate la fel, da? Nu este genul acela, adică, din nou, cel puțin acum pentru o primă impresie, ambele parfumuri vor mai sta puțin pe dreapta, le voi lua la purtat, o să le disec în recenzii, topuri, selecții, liste și așa mai departe. Dar, acum pentru o primă impresie,
Maiar Cherry Intense de la Latafa nu mi se pare genul acela de parfum gurmand și punct, adică nu e ceva, nu e ca și cum miroși a fructe roșii trase în ciocolată și atât. Deoarece ai pe undeva pe aici o parte dark, dacă doriți, dată de un acord de patchouli. Este ceva patchouli aici. Este mai degrabă, dacă doriți, genul acela de gurmand gotic. Am mai inventat o categorie nouă de parfumuri, dar pur și simplu în zona aceea îl duc. Da? Nu miroși a cofetărie pe două picioare, nu miroși a desert cu fructe roșii și ciocolată pe două picioare. Ai și profunzimea aceea, ai partea aceea dark, partea aceea senzuală, misterioasă și așa mai departe. Este dulce, dar nu este dulce lipicios, da? Nu este dulcele acela copleșitor. Și e ceva aici care mă duce fiind de tot cu gândul către zona lui Eilish, de la Billie Eilish, însă, Maiar Cherry Intense este un anumit profil olfactiv, Billie Eilish este un alt profil olfactiv, da? Nu se aseamănă, adică nu fac parte din aceeași familie, însă are partea aceea de fructe, cacao, fructe roșii, cacao și puțin zahăr, care mă duce oarecum fiind de tot în zona aceea. Și nu știu de ce, categoric, mai are nevoie de puțin timp, pentru că nu e genul de parfum care să, cu toate că eu am pulverizat destul de sănătos, nu proiectează puternic, nu e ceva care să mă ia de cap. Da? De aceea îmi mențin părerea că acest parfum mai are nevoie de o leacă de timp. Da, da. Și chiar și acum mizul acela, ia să vedem. Da, cireșe cu o fină adiere medicinală. Dar, îmi place, nu pot spune că e un parfum rău, categoric. Nu e ceva să-mi displacă la el, cu siguranță va rămâne în viața mea și fac aceste precizări deoarece mi-am propus ca începând cu anul acesta, am zis că fără rezoluție și ce să vezi, pe 3 februarie apare prima rezoluție. Nu voi mai ține în viața mea parfumuri cu care nu rezonez. Da? Acesta va rămâne pentru că, nu știu, are ceva care promite, da? Are partea aceea, cum să spun eu, știu, suntem în era gurmandelor, însă, exact cum v-am spus, mă repet, cel puțin acum pentru o primă pulverizare, pentru o primă impresie, nu este gurmandul acela tipic. Are și mister, are și partea aceea gotică, este și senzual, are acel ceva care îmi place mie. Și da, scuze, și da, o să-i dau puțin timp și vedem ce și cum cu el. Bun. Trecem la următorul, care mi-a fost mega cerut în comentarii. În sfârșit am pus lăbuța pe el. Am uleiul de la Oud d'Arabie London, Aura, dacă nu mă înșel. Vi-l inserez pe undeva pe aici, sper să nu spun prostii la ora aceasta. Și am și decant din EDP-ul de la Rogue Perfumes, da, dubaicollection.ro, dubaicollection.eu, arabianscent.net, da, roș 25 pentru 10% discount. Ulei și parfum care se inspiră din același parfum și anume Smoking Hot de la Kilian. Și spun din același parfum deoarece și Mashrabia de la Latafa este o reinterpretare a acelui profil olfactiv. Nu am Smoking Hot, l-am testat, l-am paratestat, am avut un decant, cred că o să mai pun mâna pe încă un decant, deoarece aș vrea să fac și un clip de tip versus, pentru că mi s-a cerut treaba aceasta. Apropo, din nou, nu rețin numele persoanei care mi-a cerut, dacă găsesc comentariu o să vi-l inserez pe undeva pe aici. Și până atunci, până la decant din OG, până la
clip de tip versus și așa mai departe. Haideți să vedem cum este mașrabia de la Latafa, care vine în această cutie normală, banală. Nu mai avem conserve a la Jean-Paul Gaultier și da, avem aici un sigiliu, văd eu. Aici. Hai că s-a văzut. Nu avem conserve a la Jean-Paul Gaultier, nu avem casete. Avem o cutie normală. Îmi place, by the way, cum ar spune românul, îmi place foarte mult ADN-ul lui Smoking Hot de la Kilian. Și da, ce să vezi că îmi place maxim sticla de mașrabia. Da, îmi place. Este genul meu, este stilul meu. Nu este nimic prea mult. Aici ce scrie? Aici scrie ceva în limba arabă, habar n-am. Nu cunosc limba arabă. Aici scrie mașrabia. Și are așa o chestie texturată. Habar n-am ce e, dar e fain. Și e fin cauciucată, parcă. În fine. Capacul este plastic, partea aceasta aurie este din plastic, însă are, vă mai spun eu mereu în alte videoclipuri, are o greutate, are ceva în interior să-ți lase senzația de greu. Însă aici, pe din afară, cum s-ar spune, este plastic, dar are ceva greu înăuntru. Ok. Din nou, veți avea notele inserate pe ecran și eu pe acesta chiar nu mai am răbdare. Da, îmi place și atomizorul. Bun. Dacă nu cunoașteți Smoking Hot de la Kilian, dacă nu cunoașteți Aura de la Oud Arabi London sau Aura EDP de la Rogue Perfumes London, ei bine, este pur și simplu este izul acela de narghilea, da? Dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că pur și simplu sunt fiartă pe narghilea. De curând am primit și o narghilea destul de măricică și pentru acasă. Nu mai e nevoie să plec de acasă ca să pot fuma narghilea. Și pur și simplu, da, eu fumez narghilea, nu știu, mă relaxează, îmi place. Și în special combinația aceasta de narghilea cu aromă de măr plus ceva. Da? Întotdeauna îmi place să combin. Revenind la mașrabia, este ceva aici care îmi dă cu virgulă de la prima pulverizare, în sensul că, da, mă duce în zona unei șișa, în zona unei narghilele cu aromă de măr, însă nu este narghileaua aceea cu măr și atât. Nu înțeleg de ce. Eu resimt destul de clar și o să pulverizez și în aer ca să mă lămuresc. O combinație, dacă doriți, de narghilea cu aromă de măr plus cireșe. Și nu are nicio legătură cu Maiar Cherry Intense, care l-am pulverizat aici. Deoarece, exact cum v-am spus, Maiar Cherry Intense nu are acordul acela de cireaș în stare pură, dacă doriți, ci mai degrabă dulceață de cireșe. Ia să vedem. Da, iar mi l-am dat în ochi. Nu, așa e. Da. Ai mai degrabă izul acela de tutun, da? Gândește-te că pur și simplu tu îți prepari o narghilea și ai izul acela de tutun cu aromă de mere combinat cu tutun cu aromă de cireșe. Nu este măr și atât aici. Din nou, poate are nevoie de ceva timp să stea, deoarece, de exemplu, în Smoking Hot de la Kilian, eu nu percep și izul acesta de cireșe. Din nou, în Aura de la Oud Arabi London, vorbesc aici de ulei, dar și în EDP-ul de la Rogue Perfumes London, din nou, eu nu simt acel subton de cireșe. Mașrabia l-are. O secundă, vă rog. Da.
apare o chestie, apare un duo, dacă doriți, compus din curmale și scorțișoară. Este ceva care te poate trimite fiind de tot cu gândul către zona lui Hambra, tot de la Latafa, însă izul acela de tutun cu aromă de cireșe pentru narghilea s-a domolit. Percep în momentul de față strict izul acela de tutun cu mere. Iar combinația aceasta de curmale și scorțișoară este la nivel de adiere, adică nu este ceva compact, cum percep eu una cel puțin în Hambra. Am această expresie a feței nu pentru că nu-mi place, da? Categoric, adică eu una aș fi mega încântată dacă ar apărea mult mai multe parfumuri de genul acesta, șișa cu ananas, dau un exemplu, șișa cu mango, șișa cu mai știu eu ce, da? Îmi place enorm, mai ales că, și din nou, disclaimer, a nu se înțelege că instig la cine știe ce, însă eu iubesc narghileaua în viața reală, da? Și e genul de parfum care, nu știu, mie îmi place, da? Dar ce nu-mi place aici, dar din nou, ați văzut, este prima impresie, da? Acum l-am desigilat. Poate treaba se va mai schimba după o săptămână și jumătate. Nu prea îmi place aici faptul că izul acela, atmosfera aceea de narghilea, dacă doriți, se diminuează destul de repede. Mi-ar fi plăcut să dureze ceva mai mult. Și rămâne partea aceasta semi-gurmandă, dacă doriți. Rămâne în continuare combinația aceasta de curmale și scorțișoară, plus ceva ce mă duce cu gândul către o vanilie caramelizată, dacă are sens. Mashrabia, din punctul meu de vedere, este acel parfum unisex doar dacă, ca doamne sau domnișoare, din nou, nu vă sfiți de izul acesta, aș spune factor Middle Eastern, deoarece șișa sau narghileaua vine din cultura, din tradiția Middle Eastern, însă nu vreau să se facă confuzie cu, nu știu, acordurile de oud, șofran, trandafir pur Middle Eastern și așa mai departe, da? Are și ceva cald, dar condimentat totodată, fin de tot spicy, dar nu e rău, nu e rău. Pentru o primă impresie, da, acum strict, pentru o primă impresie, pentru o primă pulverizare fără să aibă acel timp de a șede, l-aș duce cam 70% în zona lui Kilian Smoking Hot, însă din nou, și el va mai sta o perioadă și abia apoi voi abuza de el și voi vedea ce și cum. Bun, spăl un pic nasul, facem repede recapitularea finală. Hai să vedem Maiar Cherry Intense. S-a schimbat. S-a schimbat. Nu mai are izul acela fiind de tot medicinal. Îmi place o leacă mai mult în momentul de față, deoarece îmi lasă senzația de jeleuri Haribo, jeleuri, da? Jeleuri cu cireșe, căpșuni, fructe roșii, dar cum să spun eu, date prin pudră de cacao, da? Parcă are și un fin de tot, un 10% să spun ceva din Burberry Her Elixir. Însă, din nou, nu merge către acel parfum, nu este inspirat de acel parfum. Dar pe ansamblu nu e rău. Adică, nu știu, dry down-ul îmi place, sau faza în care este el acum, îmi place mult mai mult față de prima pulverizare. Nici prima pulverizare nu este rea, doar că nasul meu
îmi spune că cireașa aceea are un fin de tot sub ton medicinal. Chestie care nu. Dar fiind un latafa, o să-i dau puțin timp. Ce apreciez, și vorba aceea să dăm cezarului ce este al cezarului, faptul că la niciunul din aceste două parfumuri nu percep izul acela specific al casei Latafa. Dacă sunteți noi aici pe canalul meu de YouTube, multe din parfumurile casei Latafa pentru mine la prima pulverizare au un iz specific. Este, dacă doriți, ceva de genul semnătura Latafa. E o combinație acolo de note sau e un acord sau are o deschidere care, nu știu, dacă aș fi legată la ochi și cineva mi-ar da să testez acel parfum, aș recunoaște din start faptul că este un parfum Latafa. Ei bine, de data aceasta nu resimt treaba aceea. Da? Din partea mea, felicitări, Latafa, că ai eliminat semnătura ta. Da. Latafa Cherry Intense nu e rău. În continuare, chiar și acum în dry down-ul final, pentru mine este acel gurmand și chiar dacă am spus jeleuri date prin pudră de cacao, nu știu, nu este acel parfum girly, flirty și așa mai departe. Are totuși ceva acolo, nu știu, are ceva sexy în el, are ceva fin de tot întunecat. Dar e fain, fain de tot. În momentul de față, la cum s-a uscat, eu una l-aș purta oriunde și oricând, mai puțin în zilele de vară caniculare. Dar seara, vara, cu siguranță l-aș putea purta. Da. Bun. Haideți să vedem ce ne spune și Mașrabia. Acum da, culmea, parcă a revenit izul acela de narghilea, cu măr, strict cu măr, din fericire, da? Nu mai am subtonul acela fiind de tot de cireșe. Și partea aceea de curmale cu scorțișoară care mă trimitea fiind de tot cu gândul către Hamra este extrem de diminuată către dispariție, dacă mă pot exprima așa. Și rămâne partea aceea vanilat caramelicioasă, însă are și izul acela afumat și când spun iz afumat, nu știu, din nou, nu mergeți cu gândul către latura Middle Eastern. Este mai degrabă, și din nou mă adresez persoanelor care au fumat narghilea, pentru că nu am cum, adică creierul meu, conexiunea asta a făcut-o, este ca și cum iei cu cleștele acela pentru cărbunii de la narghilea, cărbunele și îl întorci, îl scuturi un pic și îl pui din nou acolo, da? Nu știu, este izul acela fiind de tot afumat de cărbune de narghilea, dar cu tot cu căldura aceea pe care o degaje el, dacă doriți. Da, este extrem de sexy în momentul de față, cu siguranță nu este, cel puțin pentru mine, în opinia mea și după preferințele mele, nu este nici de cum acel parfum de școală, nu este de job, de birou, nu este de sală, nu. Este acel parfum pentru clubbing, pentru întâlniri intime, dacă mă pot exprima așa, și așa mai departe. Da? Nu este acel parfum de zi cu zi și mai ales, exact cum v-am spus, nu la școală, nu la job, nu la sală. Și de ce nu poate fi acel parfum pe care să-l aplici când pleci în oraș să fumezi narghilea, da? Da. Hai să zicem că în momentul de față l-aș duce undeva în 75% mai apropiat de Smoking Hot de la Kilian. Da, categoric nu e rău. Nu e rău, din nou, dacă iubești acest profil olfactiv. Nu este, nu știu, pentru mine este ușor de iubit, este ușor de plăcut, deoarece, din nou mă repet, iubesc să fumez narghilea. Însă nu știu cât de multe persoane sunt fierte să miroasă precum a cafenea în care se fumează narghilea. Da? Ca să fiu mai explicită. Mie îmi place.
Bun, exact cum v-am spus, ca de obicei aceste parfumuri vor mai sta o perioadă, le voi lua la purtat, o să revin cu clipuri, recenzii, topuri, selecții și așa mai departe și cu clipul de tip versus. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii dacă le aveți, dacă le-ați testat, ce părere aveți despre ele, nu știu, care este experiența dumneavoastră în legătură cu aceste două parfumuri. Eu nu o să las link pentru ele, pentru simplu fapt că acesta mi-a fost dăruit de cineva din familie, iar pe Mashrabia l-am luat la un schimb pe grupul meu de Facebook Frag Family. Dar ambele sunt legite, da? Deci nu vin cu porcării în fața dumneavoastră. Bun. Și de altfel la un simplu search pe Google le puteți găsi pe mai multe site-uri. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Vă aștept în secțiunea comentarii să facem schimb de păreri, impresii și așa mai departe. Și până data viitoare vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Vă doresc zile minunate, fără migrene, pentru că au fost 3 zile de neuitat, între ghilimele pentru mine. Zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرفم